Salut și bine v-am găsit la al doilea videoclip de Minecraft Survival. Am lucrat eu o camera la casă. Aici e și Alex. Ciao! Dă-mi un pumn. Bine, bun. Au? Mi-am schimbat și skin-ul. Ta-da! O să iau 2 ani. Da. Hai că merem la minerit. Bine, am luat 3 să-mi fac un pickaxe de iron. Da, fără-i. Și înăuntru este. Așa. Dar trebuie să ne facem niște armură. Unde e mine? Merem împreună la mine. Bă, nu te du singur. Aici. Nu te du singur. Dar uite bine. Bine. Ce tare. Hai, dacă găsim niște diamante. O să găsim niște diamante. Da. No, eu cu Dani m-am jucat încă un pic și am găsit niște diamante. Și acum vreau să le iau. Dar n-ai torțe. Tu știi. Așa-i? Da, știu. Stai bă că îți fac eu. Am eu torțe la mine. Dar cât trebuie să ne duc în urmă? Am mult. Am găsit niște iron. Am un pic de lavă. Da. Dacă găsești diamante, Am găsit niște iron. dacă găsești niște diamante, nu sparge până nu vin eu. Bine, eu sparg iron. Bine. Tu vei fi cu ironul, eu mă ocup de diamante dacă găsesc. Bine? Dar ai zis că ai găsit. Da, am găsit câteva. Câte multe? Cred că pentru un chestplate. Atunci ne facem 2 buți sau săbii? Nu știu. Săbii. Nu știu. Poate ne Am facem. găsit 2 boli. Poate ne facem. Ai niște sticări aici. Am la mine 2 sticuri. Îmi dai 2 sticări. Da, vin eu cu torțele minune. Îți văd numele. Și eu ți-l văd pe tău. Ai un pic de lag. Dacă eu filmez. Hai, hai. Stai bă! Îmi dai cele 2 sticuri. Hai împreună. Dă-mi sticurile. Hai bă împreună. Acum? Hai pe aici. Unde ești? Nu vezi numele. Bă, dar... Eu mă duc pe sus, da. Bă, nu vezi diamante pe aici? Că pe aici am văzut eu diamante. Bă, diamante! Ai găsit diamante? Bă, diamante! Și tu ai găsit? Câte urmă, boss? Bă, câte-s? Bă, ăsta e minune și minune. Câte sumă, boss? Eu am deja 18. Cred că 8. What? Știi cât îi? 18. Ne putem face 2 chestplate-uri, 2 săbii. O grămadă de lucruri, mă. Ne putem face enchantment table. Știu, dar n-avem asta. Ce? Lapis? Obsidian, mă. Obsidian putem face rost. Cum? Trebuie să găsim lavă. Am auzit lavă. Și aud lavă. Îmi dai niște torți. Bă, mor! Am căzut în lavă. Exact. Ca prima dată. Măcar eu nu cad. Cam 18 de ani. Fac. Atunci, eu mă duc sus. atunci nu ne facem săbii. Ne trebuie săbile și un enchantment table, ok? Da. Și poate ne rămâne pentru buș. Da, eu mă duc cu shift acum să nu cad în lavă. Știi? Bă, ce m-ar tenta să-ți dau una peste ceafă și să cazi direct în lavă. Și ai vrea să pierdem și ultimele diamante? Nu. Dar las că mă mai revanșez. Mă duc la minat off camera. Auzi? Da.
Nu nimic dacă pun o bucată de aer peste lavă. Nu. Nu-i doar o bucată, mai ai sus o grămadă de aer, nu? Nu. Nimic n-am. Ce, mă? Bă, de ce mi-o porni sângele din deget? Ni. Nu înjur, bă. Da, mă. Eu n-am lag foarte mare. Bă, dar eu o filmez în Full HD. Dar de ce nu-ți iei, mă, HD-ul mai jos, mă? Bună idee, dar atunci ar trebui să opresc filmarea. Revenim imediat. Nu, că atunci înseamnă că trebuie să opresc cu totul. Ce m-a speriat de o pasăre, de un liliac. Ai și ți s-au dus sticurile ce-mi trebuia mie. A, pe aici se urcă. Da, hai Mă mă. scuzați că am strigat, dar duc diamantele să nu cad ăla. Și în rost să mă duc în sus, mi-am băgat o bucată de aer în față. Și m-am lovit. Au, fața. Nasul mai bine. Bă, dar cât noroc să ai să dai de lavă așa. Și cât noroc am avut că am găsit 18 diamante. Și plus 8 era 26 și și cineva putea să aibă full diamond cu o sabie de diamant. Ce prost. Tănac, e Dani. Toți să scrieți în comentarii prost, Dani. Dacă ați văzut videoclipul. Eu nu vorbesc. Acum, nu știu. Mă scuzați că acum vorbesc tare. No. What? Eu nu vorbesc prea mult. Nici eu. Bă, dar Avem 18 diamante. Cine? Să ne scrieți în comentarii cine a găsit încă 18 diamante sau 26. Încă noi am găsit 26, dar că personajul de Dani a căzut în apă. Bine, o să ne așa au fost și când am început Minecraft-ul. Așa noroc! Am dat de 4 diamante. Dau și de lapis. Sparg lapisul. Cad în lavă. Bravo, mă, Dani! Pun aici în chest, nu vreau să cad și eu în lavă și pun și iron. Eu mai dat de încă lavă. O filmez deja de 7 minute. Aproape 8. Asta e să mai iau niște rem ca să fac niște torțe cu T mare, că prostonacul de Dani cred că și-a adus toate torțele. Da, toate aproape o jumătate de steak. Dacă aș putea să-mi fac ceva. Nu, că luăm lavă pentru enchantment table. Și poate o să ne ducem și Nether în al 3-lea episod. El 3-lea episod? El 3-lea. Deci până atunci nu știu cât mai durează. Dani, de ce ai tras o beșină? N-am tras. Atunci poate eu am. Asta a fost doar așa o comedie, dacă am o beșină. Mai politicos e un pârt. Ai și 2 patru. Cu plăcere. M-am gândit că o să vii pe serie. Se văd. Da. Ok. Dar e o serie. Știu, mă. E o serie. Sper dacă se uită și Max și altele la noi, atunci sper să se aboneze. Mă duc să mă minez dacă mai găsești. Nu mai găsești. Aia a fost toată mina. Da mai mine. Și am făcut off-cam multe lucruri. Am dat Acum tot mai ai lagul ăla mare. infernal. Uite. Infernal, adică da.
Uită-te la mine pe ecran. Cum se mișcă. What the... Da, mă duc și eu sus să dormim. Bine? Da. Uitați cum mă duc eu sus. Filmează-mă cum mă duc eu sus. Nu, eu m-am pus deja în pat. Atunci dorm, mărlenefule. Noi jucăm pe Peaceful că vine un schelet când minăm Diamond-ul și am murit. Așa-i? Da. Și poate nu mai găsim diamondele. Hai să ne uităm cum intră Alex pe ușă. Drum, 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 drum. Rap, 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 rap. Dați-mă că nu prea știu cum să urc. Ram. Tu ai level 8? Da. Jum, jum, jum. Uitați numele. Ne uităm și se vede. Și intră, și intră. Și sparg patul. Nu! Și dorm. Și n-am închis ușa. What? În loc să mă duc, m-am dus în crafting table. Are fucking piece of. Mă scuzați pentru jurătura asta, dar acum așa. Te-ai culcat? Mai jur. Cum e insulica asta mică? Ce mică vorbești? What? În spate e atât de mare ca un fund al nebunului. Vezi? Acum. Ai Minunățile. făcut pe creativ prostile astea. Nu. Pe bune. Bof, camera. Of camera? Da. Ah, hai că o să mă abonez și eu la tine. Dar cum suntem verișori? Cine se întreabă că Bă, eu văd o fântână. Unde, mă? Hai după mine. Da? În versiunea asta este mare fucking piece of. Hai după Ați mine. văzut ce îndemonatic sunt eu? M-am dus și am căzut chiar. Nu, nu te-au... Uai, baran. Ba, avem pat deja. Bă, dar eu mai omor pentru lână, mă, boss. Să facem lână albastră. La ce străbă în albastru? Să fie frumos. Unde ești, mă, boss? Mă, nu vezi numele, uită-te pe insule. Ești în apă? Da. Uite, te văd! Vezi și... Așteaptă-mă! Am văzut o piramidă! Bă, aia nu-i piramida, asta e fântână. Dar am văzut o piramidă. Bă, asta e fântână. Dar am văzut mai încolo o piramidă. Aia nu-i piramidă, ăla e un bloc. Nu ăla. Bă, ăla e un munte de nisip. What? O să ne explorăm și în peștera asta. Ea nu este nimic, că m-am uitat și eu. Da? Da. No. Ce piramidă ai văzut tu? Da, credeam că e piramidă. Chiorul satului. Bă, ce Bă, dacă îmi dai mine, îți dau kick. Kick ce? Că nu mai ai voie pe server. Îți dau Uite. bani. Și aici ai fost. Da. Uite ce frumos să se facă asta. Mi s-a făcut scara. Uitați-vă, mi s-a făcut scara. Bă, dar ție nu-ți vede ce faci. Da, am spart un bloc de nisip și mi s-a făcut scara. Acum mă duc cu sprintul. What? Asta e durut. Bine că n-am diamantele la mine, că puteam muri. Spuneți-ne în comentarii dacă vrem să tăiem copacul ăla imens. Care copac? Wow, nu văd. Uita, vi-l arată Dani. Copacul ăsta imens. Bă, dar eu am lag, da. Prea mare. Uitați-l, acolo. Dar nu se vede de filmare. Nu se vede de pom.
În al treilea episod vi-l arătăm că trebuie să închidem filmarea fiindcă Dani are un lag. Gata!